Bună ziua, eu sunt Marian și o să vă arăt cum putem să gestionăm semi-preparatele în platforma valorinutriționale.ro. Am căutat mămăliguță, care este o rețetă pe care am adăugat-o mai devreme, și o să bifez semi-preparat. Pot să fac asta fie direct din listă, fie dacă deschid rețeta, am același buton, semi-preparat. Mă întorc la lista de rețete și acum vreau să adaug o altă rețetă, bulți cu mămăliguță. O să selectez preparate principale, 400 de grame, 45 de lei. O să adaug la fel o descriere, deși nu e obligatorie, și o poză. În acest moment pot să încarc automat lista de ingrediente. O să vedem că a identificat mălai, apă potabilă și sare. Acestea sunt ingrediente ale mămăligii. O să le șterg și o să caut mămăliguță, care este rețetă ingredient. O să pun 150 de grame și în acest moment rețeta noastră de bulți conține ingredientul rețetă proprie, mămăliguță, cu subingredientele ei. S-au generat și informațiile nutriționale pe 100 de grame, dar și pe porție.